Albinele au apărut pentru prima dată pe Pământ acum 130 de milioane de ani și au trăit mai mult decât dinozaurii. Ceea ce le-a ajutat să supraviețuiască e o structură incredibil de complexă a societăților și munca în echipă. Unele dintre ele construiesc și repară casa. Unele albine o protejează, altele curăță stupul și obțin hrană. Dar dacă ai putea să te strecori într-un stup și să înțelegi cum funcționează întregul sistem, ce ai vedea în interior? Dintr-un motiv misterios, ție ușor să treci de paznici. Dar dacă ai fi o albină dintr-o altă colonie, nu te-ar lăsa să intri fără luptă. Albinele de pază sunt destul de intimidante. Ele stau pe cele 4 picioare din spate la intrarea în stup, cu picioarele din față ridicate în aer. Aceste albine inspectează fiecare insectă care intră în stup cu antenele și picioarele din față. Fiecare stup are propriul său miros, iar paznicii pot înțelege dacă o albină aparține coloniei lor doar mirosind-o. Doar albinele care trăiesc în stup pot intra înăuntru. Brusc vezi ceva ciudat. Una dintre albinele de gardă a detectat un intrus. O albină străină trebuie să fi încercat din greșeală să intre în alt stup, dar poartă o încărcătură de nectar, așa că paznicul o lasă să intre. Aparent, nu îi deranjează să accepte cadouri gratuite de mâncare, chiar și de la străini. Devii prea curios pentru a mai zăbovi pe acolo. Stupul are o singură intrare. Observi că pereții din jurul lui arată ciudat. Privește mai atent și vei vedea că este acoperit cu un strat subțire dintr-o anumită substanță. Aceea este propolis, rășină vegetală întărită, produsă de albine. Ajută la combaterea infecțiilor și vindecă diferite probleme de sănătate. Puțin mai departe se pot vedea nenumărați faguri. Sunt celule hexagonale pline făcute din ceară de albine. Albinele le folosesc pentru a stoca alimente, polen și miere. Tot acolo se păstrează ouăle, larvele și pupele. Fagurii sunt fixați de pereții stupului. Se desfășoară de sus până jos și chiar și în lateral. Dar se întrevăd niște pasaje înguste de-a lungul marginilor. Albinele le folosesc pentru a se deplasa prin stup. De asemenea, ai putea să te strecori prin unul dintre aceste tuneluri. După ce ai explorat locul, îți dai seama că albinele depozitează mierea în partea superioară a fagurelui. Dedesubt sunt celule care conțin polen. Apoi, există celule folosite pentru păstrarea ouălor cu viitoarele albine lucrătoare. Și în partea de jos există ouă de trântori. Desigur, scopul final este să vezi regina albinelor, dar nu este atât de ușor de găsit. În primul rând, dai peste o mulțime de alte albine. Majoritatea sunt lucrătoare. Ele constituie cea mai mare parte a populației stupului și toate sunt femele. Fiecare dintre ele are sarcina ei. Cea mai uzuală este hrana. Iată o albină care părăsește stupul și pe care decizi să o urmezi. Regina mai poate aștepta puțin. Vrei să vezi cum aduc albinele hrană în stup. Albina zumzăie în fața ta. După ce a vizitat câteva flori, începe brusc să se zvârcolească în timp ce plutește într-un singur loc. Este celebrul dans al albinelor. Acesta este modul în care ele comunică. Odată ce o albină care se hrănește găsește o rezervă perfectă de nectar, începe să execute un dans foarte precis. Acesta constă într-o serie de linii drepte și de opturi. Pe tot parcursul dansului, albina își scutură și aripile. Durata dansului reprezintă distanța la care se află nectarul de stup. Fiecare 75 de milisecunde reprezintă încă 100 de metri până la nectar, iar intensitatea dansului depinde de bogăția sursei nectarului. Cu cât mișcările sunt mai ample, cu atât mai mult nectar a găsit albina. Și mai este și unghiul dansului. Arată direcția nectarului în raport cu soarele. Albina ta trebuie să fi găsit tone de nectar. Practic vibrează. Deodată începe să zboare înapoi spre stup. O urmezi. Acolo, albina începe să se bâțâie în fața altor albine lucrătoare. Așa le spune altor albine că trebuie să caute hrana imediat. Te hotărăști să faci un pas în spate și să privești ce se va întâmpla. Curând, albinele se întorc. Au adus înapoi mult nectar care trebuie transformat în miere. Albina ta face de data aceasta un dans tremurător. Își scutură picioarele într-un mod în care îi face corpul să tremure. Acest mic dans le face pe lucrătoare să coboare pentru a prelucra nectarul. Este timpul să-ți reiei căutarea. Te afunzi înapoi în stup și începi să te strecori prin micile pasaje. Dai peste celulele în care albinele lucrătoare își încep viața sub formă de ouă. O albină are nevoie de 21 de zile pentru a trece de la stadiul de ou la cel de lucrătoare complet dezvoltată. Prima sarcină a acestei noi lucrătoare este de a curăța celula în care a crescut. Celula devine apoi un incubator pentru un nou ou, iar albina are grijă de acest ou. Mai târziu, ea hrănește larva și o ține la căldură. În următoarea etapă a vieții sale, când are între 12 și 20 de zile, albina începe să facă treburi prin stup. Produce ceară, depozitează polenul și nectarul, construiește fagurele, păzește intrarea
și așa mai departe. Atunci când albina împlinește 20 de zile, devine furajor. Aceasta caută și aduce polen, nectar și rășină pentru a face propolis. De asemenea, albina aduce apă. Albinele au nevoie de ea pentru a bea și pentru a răci stupul. La un moment dat, vezi ceva care arată ca un salon de spital? Acolo albinele lucrătoare au grijă de cei care nu se simt bine. Doctorii le aduc diferite tipuri de miere în funcție de infecție. Dacă nu există o altă cale, ei scot albina bolnavă din stup. Aceasta ajută la prevenirea îmbolnăvirii întregii colonii. Apoi există și albine care mențin temperatura. Temperatura din stup este de obicei în jur de 35 de grade Celsius. Este vital să rămână așa, nici mai cald, nici mai rece. În caz contrar, ouăle nu se vor dezvolta. Remarci un grup de albine și înțelegi imediat că sunt albine de temperatură. Aparent, temperatura stupului a scăzut. Și acum, albinele încearcă să-l încălzească. Ele vibrează într-un mod special care le crește temperatura corpului și poți simți cum aerul din jurul tău devine mai călduț. Iar dacă trebuiau să răcească stupul, se duceau să adune câteva picături de apă, apoi aduceau apa pe spate. Odată ajunse în stup, albinele responsabile cu temperatura își fluturau aripile foarte repede, ceea ce făcea ca apa să se evapore și să scadă temperatura. Înaintezi și imediat dai peste o albină pe care nu ai mai văzut-o până acum. Aceasta are ochi uriași, un corp mare și un mare ac. Este un trântor, singurul tip de albină mascul din stup. Nici trântorii nu au unelte de căutare a hranei. Singurul lor scop este să se împerecheze cu regina și să aibă grijă de ea. Viața trântorului nu este prea lungă. În primul rând, dacă acesta reușește să se împerecheze cu regina, nu supraviețuiește niciodată procesului. Iar dacă există o lipsă de hrană sau dacă se apropie iarna, albinele lucrătoare de obicei dau afară trântorii din stup și nu îi mai lasă să intre înapoi. Știu, destul de dur. Continui să mergi până când, în sfârșit, observi un incubator. Acolo observi o albină care e de 2 ori mai mare decât o albină lucrătoare. Căutarea ta a luat sfârșit. Aceasta e regina. Această albină e cea mai importantă pentru stup, pentru că e singura albină care poate depune ouă. În ciuda titlului ei, regina nu conduce de fapt, iar creierul ei este mai mic decât cel al unei albine lucrătoare. Dar ea produce feromoni speciali care influențează starea de spirit a întregului stup. De asemenea, regina dă naștere tuturor albinelor din colonie. Când regina e încă o larvă, albinele lucrătoare o hrănesc cu lăptișori de matcă. Aceasta e o pastă cu un conținut foarte mare de zahăr. O celulă mai mare împreună cu o astfel de dietă duce la un corp mai mare și la capacitatea viitoarei regine de a emite feromoni. După ce regina s-a împerecheat cu trântorii, ea se întoarce în stup. După 3 zile începe să depună ouă și nu se mai oprește niciodată. Lucrează din greu, în special primăvara, depunând un nou la fiecare 20 de secunde. Nici nu e de mirare că ulterior colonia ajunge la o populație între 30.000 și 60.000 de albine. Dar stai puțin, aici se întâmplă ceva ciudat. Un grup de albine lucrătoare, de fapt foarte multe, poate chiar jumătate din colonie, părăsesc stupul cu regina în frunte cu ele. Asta înseamnă că acea colonie a devenit prea mare. Regina iese afară pentru prima dată după împerechiere și întregul roi pornește în căutarea unui nou cămin. În stup, o nouă regină iese din nou după 8 zile.